Nuclearo, nuclearo, nuclearo. Bă, nuclearo. Nuclearo. Bine, mă, bine. WW. Bun, hai zic. Nuclearo Da, dinossauro. mă, vezi că a picat ceva. Bă, nu e OG sau așa, dar e nuclearul. Uite, ala și trade. PPQ. Stai așa, am loc în bazam. Nu-i dau trade farm că n-are rost, da? E ok, dacă mi-a încă un trade, m-aș mulțumi. Cacasito satanino. La strala Leritas. Nuclearo dinossauro. Garama, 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 garama. A luat atac. Garama, garama, garama. Am să mai efect de spider măcar. N-am cum să-i dau trade farm. Garama! Pe serverul meu. Garama and Madundang. M-am păcat că n-am avut cum să-i dau trade farm, că nu mă așteptam.